special, să zicem așa. Valori, tradiții și toate alea le vei păstra în aceleași considerente ca și Păi aquí. Pa, pa, pa. de o femeiușcă, dar nu știu de ce. Vei aluneca. Sau ai în gând să aluneci ceva de genul ăsta. Adică te simți atras de o anumită persoană. Poate nu audem nevastă, dar mă apară de TikTok. Mario. Da? Sucești tu la... Nu știu pe cine vei întâlni în viitor, dar vei veni și vei face o călătorie. Vei face o călătorie și în călătoria asta, da, o femeie Green light. care va fi ceva, un șef, un lider No man, please wait. și te atrage. Dum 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 to me, but I see you. Se află la locul de muncă în care e șeful. Ce-i cu liniștea asta? Așa, mă râs. Cu bărbați și babe. Da? Ce, dacă așa spune... Squid Game. Green eye, green, red light, green eye, green, red light. Nu mai întrebați, vă dă cărțile de curs. Mulțumesc, Gabriela. Da, exact. Ieșea, mă, ieri caracterizarea fiecăreia. Mai mult alea le ieșea. După aceea puneau ele întrebări. Dar le ieșea starea. Ia ziceți la doamna, cum o mama aia, ultima. Cu E. Era într-un picior. Agățată de ea, spânzurată. Gabriela, preiau-o pe Deni, că văd că are limba arbitră, ca să-i tai și tu inima. Da, mă iei pe mine, Didi, la... Yeah. Mă interesează de mine că nu crezi că... Dacă vrei tu să ești furnici, hai să Didi cine ești, că mai e enervat. Ia să vedem cine e Didi. Da. Intră-ți-ne în el. Hai, da. Un bărbat foarte crezut, da, care a depășit diferite obstacole în viață. A fost determinat de ambiția proprie, Go, go, go. de control și de disciplină. A muncit foarte mult și s-a concentrat. Ciao. S-a lăsat pe loc ilimitat de alții Ceapă. și a mers mai departe. Da? Este o persoană protectoare, parolul faptului că el se dă mare răutate terestră, da? Un indicator cu Ba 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 ba. Tom pam pam, tom pam pam, tom pam pam, bam bam. Wow. un pic așa critic la adresa altora. Ai. Îi place lui ca
alții să nu facă ceea ce spune el. Dar e Cum stai tu cu mine? Nu stai jos. Dar Ia nu zi. închide geamul. obiective pe care Închide geamul. Ce vrei? Ia-mi cărți lume. și pe barba. Ridică-ți mă pantalonii că-ți cade. Închide-i aici că vine. I am a god. Eu spus la Give avans. me. Ce ai făcut? I had. În avans. Ce la avans? Ziua. Nimic aici. Bine ar fi dacă nu te mai droghezi odată. Atunci mâncăm doar tort. Vrei să-ți iau tort? Tot? Vrei tot la tati de ziua lui? Uite, ce e ăsta pe la gură? Ce-ai mâncat, mă, ciocolată? Nu, este sată. Înghețată e, da. Așa mi-a dat tatu. E bună? Aia verde? Ce pula verde? Nu știu de ce veni. Vezi că se arde ceva, miroase ars. Ce dracu ai dat jos? Ars. Ți-a căzut. Dar nu-i grea aia, să se pune. E prea mare, dar merge. Eu știu cum să pune așa. Vine așa? Așa nu merge. Bă, acolo, bă, nu trăiți de familie. Nu e frumos? Nu știu, bă. Cine era la rând? Nu știu, eu nu fac Denisa. Care simte, Gabriela, ce să mai zic? Am zis Barbara, cum zicea țiganca aia? 72 de frați, 72 de împărați. Bine să știți, bine să-mi răspundeți. Ia să vedem actualmente. Barbara este deocamdată un mic copil foarte sensibil, care e frică că o să fie rănit până și de muscă, e frică să meargă și la geam, să se bucure de atmosfera de afară. O posibilă situație în viața Barbara noastră e un pic Vrei să-ți dau în cărți?